Salutare fraților și bine v-am găsit la un nou episod. Eu sunt Manias și astăzi am revenit cu un mic secret de pe car parking. Este o mapă nouă care are un bug. Este considerat un bug, cred eu. Și vreau să vi-l arăt și vouă ca să știți de el, pentru că sunteți abonații mei și vreau să știți și voi de el. Deci haideți să mergem. Înainte să mergem acolo, vreau să nu uitați să apăsați pe butonul de like, subscribe și ce mai vreți voi. Eu, pe mine, vreau să dați un subscribe și un like. Mamă, ce a făcut băla ăla? Mamă. Da, băieți, ați văzut și voi, cred că mulți aveți update-ul și unii de pe iOS, cred că nu l-au. Nu știu dacă a venit. Deci puneți mașina fix aici. Să fie băgată fix în stâlp. Hai că la mine stă dacă e. Așa. Ieșiți, nu încuiați. Și mergeți aici. Aici. Și vă duceți aici. Și așteptați să vă dea până la mașină. Așteptați și uitați, băieți. Uitați unde ne-a dat. Într-o mapă buguită. Haideți să mergem și noi în mașină să vedem unde ne ducem. Opa, haide. Deci, uitați și voi unde ne duce. Au. Deci, când am văzut așa ceva, nu mi-a venit să cred. Uitați orașul. Ce caută orașul acolo? What the fuck, e bug. Ăsta e ceva bug. Hai să ne ducem până acolo. Opa. What? Mai putem să trecem? Hai că o luăm pe jos. Nu. Gata, hai. Nu cred. Gata, hai, mă băieți, că merge. Și unde duce asta? Nicăiere. Mamă, ce bug infect. Păi da, nu mai putem să ne ducem sus. Da, uitați-vă, fraților, deci când am văzut așa șoc și groază. Ce? Deci nu-mi dau seama ce e aici. Nu-mi dau seama. Uitați-vă și voi tot orașul sub noi. Și what the fuck, ce e aici? Deci dacă știți ce e aici, scrieți în secțiunea de comentarii, că eu nu-mi dau seama. Uitați podul. What the fuck? Deci nu mai putem să urcăm aici. Ne spawnă la mașină. Da, voi băieți, haide. Da, uitați-vă ce e aici. Deci, șmecher. Deci, e șmecheră harta. Nu zic nu. Dar prea multe buguri are. E un dezavantaj ăsta și e și un mare. E șmecheră, dar are prea multe buguri car parking și să facă ceva developer. Oricum, update-ul ăsta a fost cel mai nașpa update, pentru că uitați, a făcut, nu mai poți să ai 2000 HP. Dacă ai 2000 HP, nu mai poți să intri pe mapă. Eu aveam 2000 HP pe mașini și nu mai puteam să intru. Și dacă am dat restart la o mașină, puteam să intru. Deci nu mai ai voie cu 2000 HP. Da, e rău. A spus că poate să scoată și cromurile. Deci toate bugurile astea, mașinile cu bug nu mai merg. Asta e, fraților. Păi cam atâta, fraților, cu acest episod. Sper să vă placă. Nu uitați să apăsați butonul de like. Și ne vedem data viitoare cu un nou episod. V-am pupat!